Ce-au pierdut bărbații ultimului sfert de secol? Asistăm la ceea ce unii ar numi o profundă criză a masculinității. În ultimii 25 de ani s-au petrecut mai multe mutații și schimbări de paradigmă în ceea ce privește familia, rolul femeii în societate, rolul bărbatului în familie și în viața publică. Imaginea bărbaților, chiar în ochii lor, s-a schimbat dramatic. Bărbații au pierdut în secolul al XX-lea câteva lucruri esențiale. Ce s-a pierdut așadar, cu riscul generalizării și a suprasimplificărilor, poate întrevedem o cale de recuperare a bărbăției autentice pentru următoarele generații. 1. Camaraderia și competiția. Dispariția exercițiului militar, a unui cursus honorum care implica și cariera pe câmpul de bătălie, izolarea bărbatului modern în cubicule cu scurte pauze de fumat, transferarea emoțiilor tari în fața ecranelor de computer prin jocurile electronice de luptă, lipsa contactului cu viața reală, în care alteritatea suferinței nu mai este trăită în mod ultim, a aruncat camaraderia în afara calităților care descriu tânărul care lucrează în marile companii. Colegialitatea, din pricina competiției sălbatice, este în curs de dispariție și ea. Idealurile vechi de genul lupta pentru nație, țară, patrie, generau comunități și comuniuni care legau bărbații atât în cluburile londoneze, în frățiile din marile școli, cât și pe câmpurile de luptă ale marilor războaie ale secolului trecut. Odată cu dispariția camaraderiei dispare și competiția sănătoasă, turnirul, confruntarea bărbătească față în față, duelul. Tânărul postmodern se refugiază rapid în cubicul, nu vrea să se mai înfrunte mai nou decât în spatele unui pseudonim pe forumurile sau rețelele de socializare. 2. Curiozitatea și cucerirea. Suntem în cea mai informată și informabilă generație din istorie. Rezultatele oricărei cercetări sunt la un clic distanță. Acest fapt are un efect de pendul. Suntem din ce în ce mai puțin curioși, mai puțin predispuși la explorare și aventură, fie aceasta mentală sau fizică, în mijlocul naturii. Ne hrănim cu pozele altora, cu descoperirile altora, cu aventurile altora. Cuceritorii reali sunt din ce în ce mai rari. Pe lângă schimbarea raportului față de informație, s-a schimbat și raportul între sexe. Egalitarismul prost înțeles, explozia mișcărilor feministe de toate nuanțele, agresivitatea din ce în ce mai vădită a femeilor, toate acestea le refuză bărbaților dorința de a mai cuceri. Atunci când celălalt sex se oferă fără efort, de ce să ne mai străduim și ce mai rămâne din vechea curiozitate plină de emoții romantice în epoca pornografiei? 3. Consecvența și credincioșia. Perseverența și răbdarea au fost calități adânc prețuite și cultivate în epoca meșteșugurilor învățate din tată în fiu. Dinastiile Stradivarius și Steinway, creatorii săbiilor katana, au creat obiectele pe care le iubim atât prin ridicarea la rang de prioritate maximă a consecvenței. Astăzi, dacă ajungem la problema divorțului, spre exemplu, nu găsim mai mulți exegeți specializați peste noapte care să apere etica de circumstanță și moralitatea imediatului ca acum. Dacă o femeie este atât de ușor de cucerit, atunci este la fel de ușor de lăsat și de găsit alta. Dacă informațiile sunt atât de ușor de găsit și de recuperat, pentru ce să mai investim în meșteșugul cărturăiesc al cercetării perseverente? O teză de doctorat plagiată se potrivește bine cu un divorț, dar toate încep de la un rezumat găsit pe internet pentru o teză de clasa 7-a. 4. Cavalerismul și curajul. În urmă cu mai bine de 25 de ani era posibil, dar destul de rar, ca o femeie să fie agresată în public și bărbații să se întoarcă și să se retragă în discreție lașă. Astăzi este imaginabil în majoritatea orașelor europene. Colectivismul, mai bine zis, ne-a ucis eroismul romantic al personajului care răsare din mulțime și face actul de curaj final sau actul de cavalerism admirabil. Priviți ce se întâmplă în lumea sportului. Actele de sportivitate sunt sufocate de corupție și de meciurile aranjate de bărbați care nu mai dau socoteală de principiile și valorile care au stat cândva, când interesele financiare erau absente, la baza unor asemenea concursuri. 5. Curtoazia și cumsecădenia. Nu politețea, ci cumsecădenia, nu flirtul, ci curtoazia. Curtoazia se manifestă nu numai în contextul relației dintre bărbat și femeie. Curtoazia este politețea rafinată, capacitatea de a înțelege unde te afli, cu ce și cum să te îmbraci, să nu porți, spre exemplu, tenis la frac. Curtoazia stă în capacitatea de a păstra eticheta în conversații și manifestări. Gentilețea stă bine gentilomului, galanteria domnului, eticheta gentlemanului.
Pe lângă aceste manifestări boierești, domnești, cum ar fi să stăm la coadă frumos, să salutăm respectuos, să fim cu grijă la cine ne stăm prejur, dând loc femeilor sau bătrânilor în mijloacele de transport în comun? Unde s-a pierdut vechea, rurala cumsecădenie? Unde este eleganța bunei creștere a saloanelor secolului anterior? A fost înlocuită de mojicia și brutalitatea generată de o concepție darwinistă despre supraviețuirea individului. Distrugerea simțului comunitar al individului modern, îndepărtarea de confruntarea reală, bărbătească, dispariția cercetării sănătoase au loc în contextul unei societăți care creează tot mai mult confort și comoditate. Într-o lume a sexualității exacerbate, a disponibilității exagerate, credincioșia față de principii, cavalerismul eroic, curtoazia elegantă, sunt valori și calități absolut inutile. Cu ce au fost ele înlocuite? Cum vor arăta bărbații secolului viitor? Există vreo soluție? Vom căuta împreună soluții de urgență în clipul următor. Pentru dumneavoastră, profesor dr. Marius David Cruceru, pentru Edictum Dei.